Astăzi voi face butter slime. Pentru asta vă va trebui un bol, logic, un lipici alb sau transparent, colorant, asta e nou, și deschidem, să vedem dacă mai iese. Colorant alimentar, acest lucru este opțional. Eu am de la Dr. Oetker, stai să le iau. Nu mai să torn lipiciul, cred că va mai trebui să apelez și la celelalte sticluțe. Să pun mai puțin în apă în asta, pun puțin cu sticla mea de apă. Mai stor și în alte sticle. Din aceasta, tot aceleași lipici folosesc. Bun. Alităm. Mai pun și din asta. Spune că am nereușit să o deschid. Punem capacul, îl agităm. Bun. Și am mai avut și în această sticluță. E doar lipici alb. Lipici cu PVA alb. Nu merg toate lipiciurile. Amestecăm. Eu voi pune și colorant. V-am mai spus, acest lucru este opțional. Mai pun. Eu folosesc de la Dr. Oetker. Nu este foarte pigmentat. Voi mai pune puțin. Vreau să-l fac galben ca să semne cu untul. Iar acum sclipici voi pune. Opa! Doamne mare! Îl voi șterge. Mi-a picat. Oricum se poate întâmpla asta. Nu panicați. Mi-a picat asta. Am reușit să-l deschid. Opa! Prea mult! Uitați-vă ce frumos este. În realitate se vede și mai frumos. Uite că o foarte bine.
Bun, voi pune activatorul. Eu folosesc activatorul făcut de mine. Puteți... V-am vorbit despre el în episoadele trecute. Bun. Am pus, este foarte, foarte puternic. Mai trebuie. Mai întâi să-l agit. Care ulei de bebeluș și după aia pun ori ulei prea mult, ori activator. Nu poate cu activator. Cred că mai trebuie să mai pun glicerin în el. Mai pus glicerină și agit. Bun. Mai pun. Da, mai bine folosesc glicerină boraxată. Wow. Trebuie să-l lăsați puțin lipicios ca să se amestece mai bine cu cleiul. Este perfect, foarte bun. Bun. Voi pune cleiul, eu am așa, se găsește într-un pachet mai mare cu mai multe. Bun. Da, știu că nu pare să fie galben, dar... Așa. Este foarte bun. Cred că am pus prea mult activator. Mai trebuie încă o bucată de clei. Voi pune și puțină loțiune, să văd dacă am pe aici. Am această loțiune de corp, cremă de corp. O să-l facă puțin mai alb, dar nu e problemă, mai punem colorant sau clei, bineînțeles că o să mai trebuiască. Chiar este lipicios acum. Bineînțeles, mai trebuie clei. Are o culoare foarte frumoasă acest slime. Și așa a ieșit. Uitați ce este special la Butter Slime. Are o culoare foarte frumoasă. Și mi-mi place foarte mult. E unul dintre slime-urile mele preferate. Pe cameră se vede puțin mai spre verde, dar în realitate este mai așa, mai galben. Și da, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like și să vă abonați mai jos. Și dacă nu v-a plăcut, puteți să dați și un dislike, e alegerea voastră. Și să scrieți un comentariu mai jos. Și da, ne vedem data viitoare. Pa!